What's up, verzuilor acelea, oamenii cei mai tari? E de peste Browder și bine ați revenit la primul nostru videoclip de pe canal. Ca să ne prezentăm în primul Starters Processing, cele alături de Slender. Aici. Și asta va fi o serie principală gen de Survival Games pe care o să mai avem două serii momentan de Minecraft și una de un alt joc. Iată, băi, mergem în sud. Sud. Nu știu. Avem niște skin-uri de oameni care vor să se ducă la biserică noaptea. Deci să știi Eu doar. chestie după Macar. Bun, mi-am dat rectoana, da? Multă armură, Bun, hai. multă sabie, multă sabie. Și da, dacă vă întreb, da, dacă apreciați acest videoclip, vă rog să dați un like, doar așa că în momentul ăsta suntem începători și cam vrem să ajungem la 100 de sub, să vedem ce ne poate crea. Un subscribe ne-ar ajuta foarte mult, pleacă de acolo. Ok, hai că am armură cu karate. Ups, nu tine? Dă mine. N-am mai inimă. Hai, lasă-l, hai. Bun. Pe lângă chestia asta cu subscribe-ul și cu like-ul, dacă apreciați chestiile astea, vă rog să dați și un comentariu dacă aveți idei de un joc. Adică noi momentan ne-am gândit la sniper-urile video, dar probabil că vă place altceva, gen în afară de CSGO, de viața acolo ce vreți. De pe aici. Nu că nu ne putem permite, stai să ajungem sus, nu că nu ni-l putem permite, dar eu nu fac CSGO și nu fac. Și cam atât. Stai bă că eu mă fac full de ce, nu? Așa, hai de acolo. Fac. De ce când tună nu se blochează? Așa. Ce urăște fugiu. N-am mai avut un canal amândoi, dar eram copii proșu. Decât să continuăm pe ăla, mai bine nu-i cunoaștem pe ăla. Cine să? Exact. Acest canal va fi foarte liniștit, nu o să dați de hacker pe MCG pe acest canal. De ce am jucat noi pe acest canal de la Neaș? Bun, whatever. Îl lași tire 2-ul? Nu. Uite aici jos să treabă. Ok. Hai să-ți dau niște items dacă ai nevoie de ele. Bun. N-ai nevoie. De cât de... ai vrei mâncare? Ai un... uite pe ele. Ai un fier? Am 2 fire. Acolo. Uite, da. N-am sabie. În momentan o să postăm un videoclip zilnic și după ce depășim de 100 de subs, băgăm și noi mai mult puțin. Că așa, pentru puțin, nu prea să uite cine știe ce. Nu prea văd chestia mare. Să mergem la spawn? Da. Acum noi normal o să filmăm, el o să filmeze Survival Games ca să câștigăm, că, na, nu știu, dropează câteodată în frame-uri. Jocul o să filmeze și poate cealaltă serie asta o să filmez eu. Probabil o să fie ceva gen mod sau nu știu de gând. Momentan vrem să ne bazăm pe Survival Games, să bazeze toți românii. Ăla practica. Ce să-i zic, Uite pe ea 2. da, așa am te duc. Da, s-a văzut. Opa, am aruncat o stică, e de dracu, hai. Mai trebuie să ne duc. Oh, clean up lat. Diamantul meu. Încă una și e mort. Ups, ți-am dat sabie? Dă dracu. Încă una. Dă cu arcul dacă poți. Asta fac. Rect. Ok, sabie de Ia-ți diamant. de aici, ia-ți de aici. Stai să fac sabie. Gata. Ia de acolo Ia ce uite. să vrei. Îți trebuie? Sabie? Dacă vrei mi-o de mie pasă de diamant. Ia. O secundă, uite ia tu asta. Asta ai de fier? Ai de fier. Ține de 6. Am aruncat papucii, diamant. Da, totul e perfect. Și trebuie să fac, uite aici, niște săgeți. Ok. Sunt învățat să ne aranjez inventarul. Ai o liță? Da. Dă-mi mie. Mersi. Ok. Primul meu și să-l câștigăm. Nu știu ce mai filmăm, ca să avem doamnă. Parcă văd că dăm de hacker după aia când începem, știi? Cam așa să fie. Hai încolo. Măcar acum seara. Unde s-au zis, da? Hai încoace totuși.
Ce să dau texture pe cum să joci că e prea genial. Mai ales ulița. Ah, îi văd, se leargă pe acolo. Ai un măr de aur? Nu. Uite, iau. Uite, asta e ți-mă cu aur. Ok. Hai să iau mărul. Ok. Ah, îi văd. Sunt team? Cumva? Nu știu. S-ar putea să fie, am văzut până Cred că gani. se leargă. Nu. Chiar sunt tine. Stai, nu mânca ghebul. Fugi. A dat de la depărtare. Cred că e hacker, da. Fugi. Se putea. Fugi. Oh, vine pe tine. Fugi. Ioi. Dă unul în altul. Bă, da. No. Filmează-mi pe mine. Ok, vezi. Ai grijă, spate. Ioi, ce hacker. Ai grijă, spate. Măcar tu să câștigi. Măcar atât. Stânga. Pe cu arcul. Te-a băgat și în tot. Vezi că dă. Nu te opri. Bravo. Ai câștigat? Nu. Am câștigat. Ah. Păi sper că v-a plăcut și acest episod intens. Până la viitoare, ne-a fost PS Brothers, forum, multă baftă.